Salutare fețori și bine ați la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm Stumble Guys. Am revenit pe canalul de gaming. Știu că n-am mai postat pentru că n-am putut. Așa că dacă mai doriți episoade de genul, nu uitați să scopiți butonul de like, să vă să activați clopoțelul, tot aveți în descriere ca să mă cunoașteți mai bine pe aplicațiile de social... Doi de capul meu. Social media, așa că fără nicio adăugare, haideți să-i dăm bătaie, începem așa, forță, că sunt hype gen, sunt hype, da, nu știu ce sens are chestia asta, dar am băgat aici un beat, cine recunoaște e zeu gen, ok? Bun, hai să vedem ce hard tornado, bun, ok, hai să vedem. Bun, spin go round. Hai să vedem. Deci așa mă cheamă pe Stumble, Jimmy Hater gen. Nu mă cheamă Jimmy Less Gaming pentru că na. Bă, da. Cine mai suportă unecarea e șmecher? Bă, da, mersi. Bă, da, respect, gen. Bun. What the f... Bă, mi s-a blocat, gen. Fraților? Ok, sunt aici, gen, forță. Dar ce se întâmplă, gen? Ok, mi s-a blocat pentru moment, gen. Gen, mi s-a blocat laptopul, PC-ul, gen. Ok, mă mir. Bă, dar nu pot să dau double jump din cauza... Bă, gen. Mamă, mersi! O să se termină beat-ul, dar... Îl schimb eu acum. Gata. Bun. Am schimbat beat-ul, gen. Ok. No! Mamă. Hai. Mamă. Bă, mie mi-a părut că am căzut, dar... Na. Sau mi s-a părut, gen? Nu știu. Nu! Da. GG, gen. GG. Ok. Bun. Deci. Suntem, fraților, la minutul 4 și 10. Așa că haideți să mai băgăm un match. Da, nu vorbesc pentru că sunt concentrat, ok. Bun. Asta cred că e ultimul meci, gen. Dar mă rog. Yeah. Bun. Mamă, hai să vedem dacă mi iese prima schemă. Știu că am învățat eu o schemă, gen. Nu mi-a ieșit. Opa! Ce-ați făcut, brother-ilor? Mamă, bă, da. What? Respect moment.
Stai. Mamă! Bine! Hai să vedem. Ok. Hai să vedem altul. Bun. Mamă, nu Rocket Rumble! Că urăsc, e cel mai prost. Bă, stai puțin! Bă, stai! Troll maxim, hai! Bă! Dar de ce? Nu! Oh, hai, nu, de ce scadem? De ce scădem? Frate, nu-i corect. Pa. Mamă, ce am aruncat, mâncați așa. Mare troll acolo. Bă, da, nu-i corectation. Respect moment. Mamă, de ce nu m-am mai mișcat? Mi s-a blocat, mâncați așa. Bun. Hai să vedem. Sunt mega curios. Hai. Băgăm așa război, gen. Rusia și Ucraina, gen. Hello, motherfucker! Okay. Am rezistat acolo. Pentru că eu sunt cel mai tare, gen. Bă! M-am buguit acolo. Puțin. Ce am făcut, frate? Bun, cam atât și cu acest video. Și pa.